Așa. Salutare tuturor celor care ne vizionează pe platforma Cora in America. Îmi zice Natalia Ghilașcu și astăzi vom discuta în cadrul acestei emisiuni online în carantină cu niște oameni deosebiți din Chicago și din Republica Moldova, România, care iată că pun umărul la ceea ce se numește susținerea medicilor din aceste țări și ne pasă de cei de acasă. Și în aceste clipe am vrea și am o deosebită onoare să îl prezint pe Mihai Lehene, care este fondatorul și președintele Romanian United Fund, care este și originar din Zalău, investitor aici în Statele Unite ale Americii, care a pornit o campanie nemaipomenită pe rețelele de socializare și vom discuta cu Mihai despre ce are de gând să facă cu această campanie până la urmă, pentru că a pornit-o bine și știm că a colectat foarte multe fonduri de susținere a proiectului Transilvanica. Bine te-am găsit, Mihai! Bine v-am găsit și eu, vă mulțumesc foarte mult. Natalia, mă vedeți bine? Da, vă vedem bine, bine și vreau doar să îi prezint și pe ceilalți colegi din Republica Moldova. Este vorba despre Igor Hâncu, un antreprenor din Anenii Noi, care la fel a demarat o campanie grozavă în Republica Moldova. Este practic pe toate posturile de televiziune și confecționează aceste viziere foarte importante pentru protecția medicilor din Republica Moldova. Bună seara, Igor! Bine ai venit pe platforma noastră. Bună seara! Eu n-am inițiat, eu doar m-am alăturat și sunt mai des pe ecrane decât cu treabă. Din toată campania, toată nebunia asta, de fapt eu apar cel mai des, dar muncesc cel mai puțin, cred. Ne bucurăm foarte mult că te-ai alăturat partenerilor tăi din Viziere MD și care am înțeles că au preluat această experiență de la prietenii noștri din România și aș vrea să-l prezint în aceste clipe pe Cristi Danileț, care este avocat și, de fapt, judecător în România. Este foarte bine cunoscut în Cluj și este membru asociației Vedem Just. Bună seara, Cristi, și bine te-am găsit în aceste clipe. Cred că este foarte târziu acum în România, dar sperăm noi că este un timp potrivit pentru ambii să purtăm o discuție despre inițiativele pe care le-ați pornit, atât de importante și atât de utile pentru cei de acasă. Haideți să pornim cu cei care au demarat această campanie și această, forfută pe rețelele de socializare. Mihai, cum demarează campania în Statele Unite ale Americii și acolo în România? Natalia, mulțumesc foarte mult că mi-ai dat mie cuvântul, dar, sincer, cred că adevărații eroi ai acestor eforturi sunt cei din linia întâi. Și cu mult drag îți explic tot ce facem noi aici din Chicago, dar cred că aș vrea să-i dau cuvântul lui Cristi, care pentru mine este, la ora asta, unul dintre oamenii pe care îi respect cel mai mult pentru ce au făcut acolo în România. Viziere.ro și Vedem Just, lucrând împreună, au creat unul dintre cele mai mișto eforturi de a ajuta la acest moment. Și cred că povestea lui este mult mai inspirațională decât a mea. Te rog foarte mult, Cristi, dă voie să te pun în prim plan și cu drag revin după ce vorbești. Mersi frumos, Mihai. La noi, în România, ca și în Republica Moldova, spitalele nu sunt dintre cele mai strălucit dotate și de multe ori ne-am confruntat cu tragedii precum cea de la Colectiv, pe care o cunoașteți, a fost cea mai îngrozitoare până în momentul de față. Atunci ne-am dat seama că spitalele din România nu suportă, nu
pot să trateze oamenii care suferă de anumite afecțiuni în condiții de securitate, de siguranță. De câteva luni am urmărit ce se întâmplă în lume, mai întâi, desigur, în Orient, în China, după care, când a venit boala COVID-19 în Italia, am fost avertizați, am realizat cu toții că va veni rândul României, pentru că sunt foarte mulți români plecați în Italia, apoi în Spania, și era inevitabil ca răul să se producă și la noi. Am realizat cu toții și în continuare suntem conștienți că un flux mare de persoane în spitalele din România va duce la o blocare a sistemului de vindecare a bolnavilor și pericolul de a avea foarte multe decese, cum se întâmplă și în alte state, este extrem de ridicat. Cea mai șocantă realizare a noastră a fost aceea că medicii nu au dotările necesare pentru protejarea lor. Deci dacă pe de o parte noi scârțim grozav la dotarea unui spital pentru a vindeca un pacient bolnav, în ceea ce privește protecția medicului, a cadrului medical, asistentului, în relația sa cu pacientul, stăm extrem de jos. Și atunci a fost așa un fel de avânt, nici nu știu de unde a pornit. Cert este că oamenii au spus: trebuie să ne protejăm medicii, trebuie să-i apărăm ca ei să ne poată salva. Și am început să vorbim în stânga, în dreapta, ce este de făcut, ce ar trebui să facem, ce să le donăm, să le ducem spirit sanitar, să le ducem botoșei, să le ducem combinezoane, să le ducem măști. Și la un moment dat a venit ideea asta: domnule, știți că au nevoie de viziere? Nici nu știam ce era vizier. Ce este o vizieră de asta? Și mi s-a spus clar: domnule, medicul are nevoie de o mască la față ca să protejeze pe pacientul care este în fața sa, să nu-i transmită ceva virusuri. Dar în același timp și medicul trebuie protejat, punându-și în fața, pe chipul său, un ecran special, pentru că am aflat că în acest COVID-ul se transmite prin diversi stropi care putea să vină de la un strănut, de la o tuse, de la salivă, și medicul trebuie protejat, are nevoie de ceva în față. Ce este chestia asta de șopul medicii în față? Și am aflat. Este o vizieră. Dar aceste viziere care sunt omologate, oficiale, nu se găsesc într-un număr suficient în România. Închipuiți-vă, cele mai mari spitale din România au câte 2 viziere pentru toți medicii. În mod oficial. Atât este dotarea. Și imediat... La fel sunt deficitare. Practic, le găsești foarte, foarte greu în farmacii și în întreaga lume. Nu sunt, nici în România nu sunt, sau dacă au fost, s-au cumpărat foarte repede. Și atunci au fost un grup de antreprenori care au spus: băi, dar noi putem să facem asta. Și zic: bun, voi care voi? Păi noi ăștia care prelucrăm mase plastice, care avem imprimante 3D și care avem lasere în studio la noi. Și zic: deci voi puteți face viziere? Da. Ok, hai să facem. Câte? Și zic: nimeni nu știu câte să facem. Nu știam câți medici sunt. Și au spus: cât de multe. Ei, și am început să facem diverse forme. Ce vedeți aici este una extrem de performantă. Am trecut prin 7 modele. Au fost 7 modele ca să ajungem la o chestie extrem de simplă, extrem de ieftină, rapid de făcut și rapid de distribuit și foarte ușoară. Și am luat decizia atunci: ok, hai să ne punem la punct o rețea întreagă de ONG-uri aproape în fiecare județ, care să coordoneze centre de acestea care se ocupă în timpul lor efectiv cu altceva, cu imprimare 3D, tăiere laser și gravuri. Și așa s-a născut o mișcare națională, viziere.ro, în care vedem just joacă un rol important, că noi coordonăm punctul acesta din Ardeal, ne ocupăm de câteva județe aici, unde zilnic dăm telefon la antreprenori, întrebăm câte viziere ați făcut, câte mai trebuie să faceți, aveți nevoie de material, ne interesăm de unde să aducem material și noi distribuim asta către spitale. Avem o listă cu spitale care au intrat în linia întâi, cu urgențele, și ducem acolo număr de viziere. Și nota bene, nu doar medicii beneficiază de viziere, ci și asistentele medical, precum și infirmierele. Deci solicitarea ca număr de viziere este uriașă. Nu există pe piață vreun producător oficial care să acopere acest necesar și iată, el se face benevol de către ONG-uri și antreprenori locali.
Uite că pe viziere.ro am deschis acest site minunat unde menționați că au fost produse peste 40.000 de viziere și v-ați extins în peste 20 de regiuni. Practic, ceea ce faci tu este o contribuție în Cluj. Deci, practic, același lucru se întâmplă și în multe alte orașe. S-a multiplicat acest gen de coordonare a activității în diverse regiuni din România ca să acoperim toate județele. Și unde sunt județe în care nu avem antreprenori care să contribuie la multiplicarea acestor viziere, le trimitem noi. Vreau să spun, Clujul este cel care a expediat în cele mai multe județe din țară. Ieri am expediat la Piatra Neamț, Bistrița Piatra Neamț, mâine voi expedia în Drobeta Târgu Severin, în sudul țării. Avem comenzi de peste tot. La Cluj există o capacitate uriașă de lucru. Știți ce nu avem? Nu avem materie primă. Plasticul. S-a terminat plasticul. Am cheltuit plasticul pentru coperți de cărți, de caiete, pentru, material pentru geamuri sau pentru balcoane. Deci tot plasticul l-am consumat, încât acum căutăm resurse în afară. Chiar am găsit acum câteva zile o fabrică dispusă în Italia să ne trimită un tir întreg și suntem într-o campanie de strângere de fonduri. Hai să facem rost de bănuți ca să putem să aducem tirul ăla în țară. Și dacă aducem tirul pe care mi s-a promis de 24 de tone, închipuiți-vă că reușim să acoperim necesarul României pentru o săptămână în toată România. Adică vom deservi zeci de mii de unități medicale, dispensare, farmacii, policlinici, spitale, medici de familie, până și polițiștii și asistenții sociali care merg și au legătură cu bătrânii, până și pe ei reușim să-i dotăm. Cristi, e o muncă fantastică. Așa ceva eu n-am mai întâlnit. O solidaritate de asta umană și atât de mulți oameni entuziaști care lucrează fără bani deja de o săptămână, eu n-am mai întâlnit. Cristi, uite-te aici, te rog. Nu știu dacă se vede pe ecran. Vedeți pe ecran acum metricile. Acestea sunt metricile de la viziere.ro, actualizate la zi. Nu am vrut să te întrerup, am vrut doar să vorbim pe cifre și să vadă și oamenii ce s-a produs până acum. 40.000 de viziere, 150 de spitale ajutate la nivel național. Bravo! Deci, să știi că sunt mai multe, Mihai, și spun și de ce. Sunt o parte de antreprenori locali care lucrează... Nu te mai auzim, Cristi. Nu mă auziți? Se aude bine acum. Sunt o parte din antreprenori care nu sunt cuprinși în această rețea, ci ei lucrează individual pentru diverse spitale sau localități, fără să raporteze neapărat la rețeaua națională. De altfel, eu, de exemplu, în România, n-am reușit în seara asta să fac raportarea. Producem atât de mult că n-apuc să scriu pe site câte producem și câte distribuim. E fantastic. Foarte multe informații aici. După părerea mea, cifrele reale sunt cu încă jumătate de cât ați văzut voi pe site. Foarte, foarte frumos. O să opresc aici, toată lumea poate merge pe fiecare instituție ar putea veni pe acest site să-și înscrie nevoile sau comenzile de care au nevoie. Așa și facem. Deci, ceea ce s-au făcut în sens de comenzi și ceea ce capacitatea voastră de producție este ok sau mai aveți nevoie de voluntari? Cum faceți față acestui lot mare de comenzi? Pe de o parte, pe acest site viziere.ro, orice persoană, noi preferăm instituții, reprezentanți instituționali, poate solicita. Avem nevoie de 100 de viziere, de exemplu, la Aiud în județul Alba. Cel care este responsabil de județul Alba, întâmplarea face să fiu tot eu pentru Cluj și Alba, preia comanda și o distribuie la producătorul local, căruia îi spun, vezi că ai de produs 100 de viziere. Și ăsta spune, domnule, eu astăzi nu pot decât 50, că am și o comandă de ieri. Și spun, nu e nicio problemă, ai 2 zile la dispoziție, mă interesează material dacă ai. Dacă nu are material, avem o problemă. Trebuie rapid să facem rost de la cineva care are un surplus sau am găsit noi la cine știe la ce magazin mare am mai găsit un rest de plastic. Îl aducem rapid aici, avem un protocol cu companiile de curierat, deci curiere în momentul de față gratuit transportă marfa despre magazin sau depozit la producătorul de viziere și apoi de la producătorul de viziere la noi cei care le distribuim. După ce producătorul de viziere le termină, mă anunță, ori le distribuie el la spital, ori le anunță ONG-ul care răspunde de el să le distribuie. Dar, atenție, distribuim într-o ordine
a urgenței, pentru că nu toate spitalele sunt implicate în lupta COVID, unele sunt pentru tratarea bolnavilor, hai să le spunem, obișnuiți, și noi avem lista, pentru că avem o relație foarte bună cu Direcția de Sănătate, cu Ministerul de Interne și cu autoritățile locale, știm spitalele care sunt în prima linie și dotăm pe rând toate secțiile care intră în lupta cu COVID. În felul ăsta protejăm medicii, asistenții medicali, infirmierile, dar desigur trebuie să le protejăm mai înainte să apară COVID-ul, deci îi dotăm înainte să fie primul caz, pentru că dacă deja e primul caz, este destul de târziu. Toată munca este gratuită. Tot ce facem acum, tot ce v-am spus, este gratuit. Sigur, costurile sunt mari, deocamdată ele sunt suportate încă de noi cei implicați. Mulțumim mult, Cristi, pentru această implicare și dăruire. Din câte am înțeles, echipa Viziere RO a inițiat și a transferat aceste cunoștințe, utilaj, către Republica Moldova. Știm că Igor Hâncu lucrează deja de câteva zile acolo și s-a aliniat acestei echipe, cu toate că este un antreprenor a unei asociații, Edujoc, care până acum făcea jucării pentru copii și a lăsat totul baltă și a inițiat această campanie și în Republica Moldova. Igor, vreau să ne relatezi cam cum merge acest lucru și să înțeleg că sunteți extrem de solicitați în aceste clipe și, practic, în ultima săptămână ați produs peste 1000 sau cam câte viziere ați reușit să confecționați? Da. În primul rând, Cristi, toată echipa Viziere.ro să rămână, vă mulțumim pentru know-how și pentru toată experiența pe care ne-ați transmis-o, pentru că noi am câștigat zile sau săptămâni bune preluând deja prototipul gata testat, îmbunătățit, perfecționat. Asta ne-a ajutat mult, inclusiv toată mașinăria care stă în spatele sistemului, deși aici mai scârțâim puțin, pentru că vorbeam cu Natalia, noi ne cunoaștem practic toți după net, adică pe telefon am vorbit, face-to-face, nu știu dacă ne-am văzut. Abia acum am făcut cunoștință cu Igor și încerc să identific și alte inițiative care sunt la fel de importante în Republica Moldova și să vedem cum putem fi de folos. Ce părere au, cum vă privesc medicii în aceste clipe? Pentru că știm foarte mult că chiar și atunci când, de exemplu, susținem o inițiativă de acest gen, nu prea au o reacție bună față de diaspora. Da, apropo, toate pietroaiele sunt aruncate acum în diaspora, inclusiv la nivel de stat. Tovarășul președinte a zis că vreți acasă, când intrați în țară, plătiți polița și multe alte lucruri din astea care sunt dureroase, având în vedere că noi cred că avem 30% din PIB, din remitențe. Și asta ar fi o răsplată pentru ceea ce faceți voi pentru noi. După mine, salvarea este în medici și în diaspora, pentru că doar ajutați de voi o să putem să facem față situației. Eu fac parte din echipa Edujoc, noi suntem social business, respectiv n-am stat la gânduri când am aflat de nebunia asta din România și din start am zis, noi o să facem asta. Facem de 8 ani, promovăm educația prin joacă și iată că prin prisma activității suntem urmăriți de tare multă lume și ne cunoaște lumea că suntem băieți de treabă. După primul contact cu medicii, cu șefii de spitale, m-am îngrozit, efectiv, văzând durerea, deznădejdea din ochii lor și frica, am zis, nu, noi trebuie să le transmitem un mesaj în care să-i știm liniștiți, pentru că dacă vrem ca ei să fie puternici, trebuie în primul rând să aibă liniștea asta interioară. Uite că nu sunt abandonați, că nu sunt huiduiți cum au fost tot timpul și chiar sunt, de ei se leagă toate speranțele noastre și ei sunt eroii care ne salvează. Astăzi, când am fost la un centru medical, m-au primit ca pe un salvator, vă spun sincer. Că
eu simțeam că zburam și nu pășeam când vedeam speranța din ochii lor și atunci am înțeles că noi reușim să le transmitem această liniște și este extrem de important. Mai mult decât viziera propriu-zis, e liniștea și mesajul și încurajarea pe care putem să o transmitem și asta va trebui să o replicăm la nivel național. Toată lumea să respecte interdicțiile, restricțiile, recomandările autorităților, să stăm în naibii acasă și să încurajăm medicii. Noi am reușit, nu știu, am impresia că fac vizierele astea de veșnicie, cum mă întrebau astăzi, de când le faci, de câte ați făcut. Atât de intens am trăit aceste ore, încât chiar nu pot să vă descriu ce... Am înțeles că ai implicat întreaga ta familie, deci membrii familiei cu confecționarea acestei viziere. Adevărat, atelierul nostru e în curtea tatălui și noi avem o curte comună. Mi-am făcut casă unde erau bunei, avem ieșire la 2 străzi. Și am rămas blocați aici 2 familii. Și atunci, dacă avem și atelierul în curte, noi nu trebuie să ieșim din curte ca să putem să creăm. Bineînțeles că comenzile s-au dublat la jucării, dar am zis nu, prioritate are viața noastră și lupta cu urgia asta și de asta am zis că oprim producerea de jucării pentru că mai avem ceva stocuri și luptăm alături de eroii noștri. Am reușit, nu știu, în atelier, noi, taică-meu și el săracul vede și simte și toți membrii familiei nici n-au somn, de la 5 facem cuturile, stau până la 12, după care la 4, la 5 ne trezim și continuăm. Aceeași problemă avem și noi cu materia primă și noi lucrăm doar de 3 zile, dar deja simțim presiunea asta că nu mai avem plastic. Și de departe este cea mai mare provocare cu materia primă. Dar asta e abia începutul. În acest sens, v-ați gândit să colaborați probabil cu colegii din România, dacă, de exemplu, au același furnizor de materie primă, am putea cumva să susținem și Republica Moldova, că avem cam câte viziere mai sunt nevoie de produs? S-a făcut o estimare de 50.000 de viziere. Noi am avea materie primă cam de 20.000. 20.000 probabil că o să fie livrate cam la sfârșitul săptămânii sau la mijlocul săptămânii viitoare. Planificăm. Bănuiesc că dacă săptămâna viitoare nu ne intră importurile, noi ținem legătura cu furnizorul, care iată că săptămâna trecută ne spunea că stați liniștiți, din Ucraina am comandat și aducem cât aveți nevoie. Ieri deja ne-a spus că ucraineanul zice că nu, că și el are nevoie de plastic. Sigur, ținem aproape, pentru că vizierea.md e copilul mic a vizierul.ro, adică tata trebuie să aibă grijă de copil. Cu siguranță că împreună trebuie să găsim o soluție, să primim și noi ceva materie primă, că altfel am angrenat în absolut toate zonele s-au aliat, s-au unit toți producătorii, toți cei care dețin utilaje și s-au implicat și ajută. Dar probabil că în 3 zile epuizăm tot plasticul. Iar cererea crește și crește și crește. La fel și noi. Eu 3 zile în urmă habar n-aveam ce înseamnă vizier, habar n-aveam cu ce să mănâncă. La fel și săracii medici. Ei mă sună și mă întreabă, băi, cum se scrie? Cu S sau cu Z? Cum naibii? Că le zic, trebuie să intrați să faceți, să înregistrați. Au aflat coordonatele, Google Earth le dă adresa atelierului de joc, vin la poartă, am auzit, șef, a venit astăzi, de exemplu, unul din sudul Moldovei, din capătul Moldovei a venit și zic, cum ai ajuns tu aici? Păi, șeful v-a văzut la televizor, a zis, te duci, îl găsești și vii cu viziere. Deci, situația, n-aș vrea să dau un termen, dar e complicat, foarte, foarte complicat. Vorbim de mănușile care
astăzi cel puțin 3 clinici mi-au spus că suntem nevoiți mănușile de unică folosință să le dezinfectăm, să le spălăm, să le reutilizăm. Ne mai vorbim de măști sau viziere, deci când merg cu vizierele, iau impresia că gata, am adus antidotul, am adus salvarea, scăparea și arma pentru a lupta cu Sunteți, într-adevăr, un sprijin și o speranță foarte mare pentru cei de acasă, medici și, practic, de asta și încercăm diaspora, cel puțin, să dăm și noi o mână de ajutor ca să putem să venim cu, dacă nu suntem fizic acolo prezenți, măcar cu niște fonduri sau donații care sper eu că veți reuși să procurați și aceste materiale de care ziceați anterior. Spre exemplu, am fost foarte plăcut surprinsă când foarte mulți inițiatori din diasporă și din România pur și simplu au făcut un mare, să zic așa, ecou pe social media și bravo, Mihaile Hene, că ați reușit să creați această platformă minunată Romanian United Fund, speranța că vor fi ajutate foarte multe spitale. Și dacă vrei să ne zici în ce mod vor fi utilizați acești bani și dacă v-ați gândit la o anumită strategie în acest sens. Da. Mulțumesc foarte mult, Natalia. Cred că acum, după ce ne-au explicat Cristi și Igor de ce facem această campanie, sigur că da, este vorba de mult mai mult decât viziere. Astăzi am vorbit foarte mult despre viziere, dar trebuie să menționăm faptul că dincolo de viziere avem nevoie de măști, mănuși, botoșei, combinezoane, ventilatoare, corturi, teste în primul rând. Deci toate acestea reprezintă costuri foarte, foarte mari. Sunt de acord, statul acoperă o bună parte din aceste costuri, dar, sincer, cred că nevoile sunt depășite de cel puțin 10 ori. Au fost oameni care au venit și ne-au întrebat de ce trebuie să donăm, nu are statul bani. Răspunsul este, statul ajută cât poate. Noi încercăm doar să oferim o platformă pentru cei care doresc să se implice și pentru cei care au o inimă care bate în continuare pentru România sau pentru Moldova sau pentru orașul lor de unde s-au născut. Deci n-am încercat să-i convingem pe acei oameni care nu sunt convinși că vor să participe, ci dimpotrivă ne-am dus și ne-am adresat acelora care vin cu drag în inimă și de-abia așteaptă să facă o donație și să se implice și să zică eu de aici ce pot să fac. Există acești oameni, sunt foarte mulți în diaspora, nu știu câți moldoveni sunt în diaspora, dar știu sigur că există peste 5 milioane de români și sunt convins că există sute de mii sau peste 100 de mii de moldoveni. Nu știu dacă știe cineva cifra. După recensământ vom vedea. Probabil că va fi mai clar. Probabil. Cert este că atât comunitățile de români, dar și poate chiar în special cele de moldoveni sunt extrem de active în diaspora și pot face o diferență majoră în această campanie. Acum aș vrea să vă spun 2 cuvinte despre Romanian United Fund. Noi suntem, și mai avem aici 2 minute, văd în emisiune, o să încerc să fiu super rapid. Noi suntem o organizație 100% pass-through. Deci 100% din donații sunt depozitate într-un cont special, separat de donații și merg la recipienții noștri din România. Unde merg acești bani? Am încercat să lămurim această discuție. Avem la ora actuală 11 organizații partenere în România, printre care și vedem just, mă bucur foarte mult că este aici Cristi. Încercăm să adăugăm și Crucea Roșie. Acum trebuie să înțeleagă lumea, noi suntem o platformă și nu avem capacitatea să verificăm toate non-profiturile din România, toate ONG-urile din România. De aceea lucrăm cu un număr limitat. I-am verificat, sunt parteneri de încredere, le știm istoricul, știm cine sunt, știu ce au făcut până acum, cum au cheltuit banii. Deci a fost extrem de important pentru noi și am lucrat tot anul 2019 să verificăm cele 10 organizații pe care mă bucur să anunț, dintre care Vedem Just face parte. Așadar, banii se strâng în general prin Facebook sau prin website-ul nostru, sunt depozitați odată la 2 săptămâni de Facebook, sunt depozitați în cont și de acolo noi știm la ce organizații merg în România în funcție de contorizarea fundraiser-urilor.
O altă întrebare foarte importantă și aș dori să vă dau un scurt share screen aici, ca să vedeți și voi despre ce este vorba. Nu știu dacă puteți vedea acum pagina noastră de Facebook. Deci aceasta este pagina de Facebook de Romanian Narrative Fund. Luptăm împreună. Ce este foarte important aici? Avem peste 100 de fundraiser la ora actuală, dintre care unii dintre oameni și-au donat ziua de naștere. Foarte, foarte frumos. $1,200 au strâns pentru campania de luptă împotriva COVID-19. În același timp, avem fondul de urgență pentru spitale, unde s-au strâns €229.000 pentru fondul de urgență, coordonat prin Magicamp. Avem în același timp o altă campanie care a strâns peste $57.000. Acestea sunt aparate de testare pentru Spitalul de Copii din București. Acestea sunt doar câteva... Da, în total am strâns la ora actuală în mai puțin de 5 zile, peste €300.000. Campanii, avem peste 100 de campanii. La această etapă, câte donații s-au acumulat? Asta spuneam, sunt la ora actuală peste 100 de fundraisers, cred, nu i-am numărat, dar știu sigur că a treia zi aveam 26 și cresc în câteva zeci de donații, adică de fundraisers pe zi. Nici nu avem un raport foarte specific de la Facebook, doar vedem o listă lungă și încercăm să numărăm. Avem unul dintre voluntarii noștri se ocupă cu monitorizarea lor. În total avem probabil undeva la $300.000 până la ora asta. Banii vor fi depuși în următoarele 14 zile de Facebook în contul nostru și vor fi trimise la unul dintre partenerii noștri din România. Pentru campania mare de €200.000 care s-a desfășurat prin Magicamp, vom trimite banii la Magicamp. Pentru campania de la Spitalul de Copii din București vom transmite prin partenerul nostru Caravana cu Medici. Pentru Vedem Just am trimis deja de la unul dintre fundraiserele noastre, am trimis deja $3.000, parcă ieri s-au trimis și cred că au și ajuns la voi în cont, Cristi. Confirm, am primit, mulțumim tuturor. Și vom continua zilele următoare cu un nou fundraiser prin care sperăm să strângem toți banii de care avem nevoie pentru a cumpăra tot transportul, tot tirul respectiv de plastic. Alte întrebări? Aș dori să vă mai dau un share screen foarte, foarte rapid. Am pus aici, probabil că vedeți acum website-ul nostru. Deci avem un link de COVID-19 campaign și avem un campaign FAQ. Acum astea sunt în engleză. Dar lumea s-a întrebat, ok, cine poate să facă un fundraiser? Răspunsul simplu, oricine. Unde merg banii? Răspunsul simplu, la unul dintre cei 11 parteneri pe care avem la ora actuală. Cum pot eu să fac un fundraiser? Avem un formular simplu, se face înregistrare, ne scrieți pe Facebook sau puteți porni fundraiserul direct. Dar dacă porniți doar fundraiserul, banii ajung la noi și noi ulterior o să-i distribuim în funcție de necesități. Deci nu o să știm prin care organizație vor fi directați în România, decât dacă vă înscrieți prin formularul respectiv. Pot să pornesc o campanie pentru spitalul din orașul meu? Absolut. Se poate face asta prin intermediul partenerului Magicamp. Ei au cumpărat deja, până ieri dimineață, cumpăraseră materiale de protecție, inclusiv mănuși, măști, cred că aveau și teste de valoare de €517.000. Și tot ce trebuie să ne spuneți este când expiră fundraiserul dumneavoastră, vedem câți bani ați strâns și adăugăm la lista de Timișoara sau la lista de Sibiu, la lista de Bistrița, la lista de Zalău. Ulterior, prin intermediul partenerilor noștri, se coordonează achiziționarea materialelor de care au nevoie și aceste echipamente vor fi distribuite la spitale în aproximativ același mod în care Cristi Dănileț, de exemplu, coordonează distribuția de viziere. Sigur că, da, în același mod, totul se distribuie gratuit. Pentru că acestea sunt donațiile dumneavoastră, donațiile oamenilor, deci tot se finanțează din donațiile oamenilor de pe Facebook. Ca inițiator, de exemplu, am dorit ca reprezentant a diasporei sau oricare cetățean a zis că poate să susțină o anumită inițiativă. Spre exemplu, ceea ce am pornit să susțin echipa din Chișinău, ar trebui să avem un partener cu care să putem colabora. Poate fi acest partener, de exemplu, viziere
.ro ca să susțină echipa din Chișinău? Sau cum ar putea ajuta, spre exemplu, comunitatea din Republica Moldova? Răspunsul este: puteți lucra cu oricare dintre cei 11 parteneri ai noștri, inclusiv Vedem Just, Tășuleasa Social, Magic Camp, Funky Citizen, Caravana cu Medici. Deci, dacă doriți să lucrați viziere.md, să lucrați cu viziere.ro, având în vedere că viziere.ro are un parteneriat cu Vedem Just, care este unul dintre partenerii noștri, astfel se poate face acest link, acest chain de parteneriate în așa fel încât să ajutăm viziere.md. Perfect. Deci avem persoana potrivită cu care să colaborăm în continuare. Sigur. Cristi, vrem să vă mulțumim și Igor pentru acest timp minunat pe care l-ați oferit. Știu că este foarte târziu acasă și dacă aveți ceva să completați sau să adăugați la ceea ce ați mai zis. Să știi că dacă părem obosiți, nu este că e târziu în România, ci doar pentru că suntem după o zi de muncă, cel puțin de când a pornit activitatea asta, care, sincer, n-are nicio treabă cu pregătirea mea. Eu, jurist, eram judecător la tribunal până în urmă cu 2 săptămâni până să ne suspende ăștia activitatea, că trebuie să stăm mai mult în casă și m-am apucat acum să învăț ce sale mase plastice, de câte feluri sunt, care e compoziția, cât trebuie să fie grosimea, care sunt dimensiunile la o vizieră de asta pe care noi o producem, care sunt partenerii care pot fi antrenați, antreprenorii, de fapt, locali. Cum poți să-i motivezi, că și asta contează foarte mult, știi? Să-i motivezi și să-i ții în priză, să le arăți că e importantă munca lor. Cumva lumea s-a mobilizat și a devenit unită. Oamenii se ajută reciproc. Este un lucru care nu puteai vedea mai înainte de această criză. E o tragedie ce se întâmplă pe toată planeta, e o tragedie ce se întâmplă în România și în Moldova, dar eu vreau să privesc întotdeauna partea care ține de soluție și nu neapărat de problemă. Vreau să știu cum ieșim din criză, nu vreau să știu de ce am ajuns aici și să ne plângem. Eu nu vreau să mă plâng, eu vreau să găsesc soluții. Iar una dintre soluții este aceea ca oamenii, cetățenii obișnuiți să respecte regulile de izolare, de spălare pe mâini, de limitarea contactului cu ceilalți. A doua regulă este să protejăm medicii, pentru că ei sunt soldații noștri din prima linie, trebuie să avem grijă de ei. Și desigur în spate undeva sunt generale, adică oamenii politici care trebuie să se gândească la măsurile economice pentru a compensa criza în care ne aflăm acum, practic să reconstruiască viitorul societății. Ceea ce văd acum la nivel uman este un lucru pe care mi l-aș fi dorit de foarte multă vreme, să văd că oamenii țin unii la alții, contribuie împreună să se salveze reciproc. Până în urmă cu câteva zile spuneam că ceea ce contează în lumea asta este individul. Acum am schimbat optica de 2 săptămâni încoace. Ceea ce contează suntem toți. Toată societatea este importantă, toți suntem responsabili de fiecare membru al nostru și fiecare membru al nostru este responsabil de toți ceilalți cetățeni. Ai zis un lucru foarte important, că nu ne mai simțim indivizi, ne simțim practic o comunitate mai unită și sper eu că vom avea și de învățat lecții importante după această criză. Mulți oameni se vor schimba, poate mentalitățile se vor schimba și vom deveni altfel. La acest capitol, ce aveți de zis, Mihai și Igor? Ce se va schimba după această criză, care sper eu că se va finaliza până la urmă? Eu sper ca oamenii să conștientizeze ceea ce ne-a sugerat Cristi. Că faptul că putem lucra împreună s-a dovedit în aceste zile. Nu trebuie să facem asta doar atunci când suntem amenințați de ceva. Mi-aș dori ca platforma pe care noi am creat-o să fie folosită pe viitor, peste 2 ani de zile, 3 ani de zile, când lucrurile s-au pus la punct, toată lumea înțelege cum funcționează procesul, să facem parcuri pentru copii, să facem cluburi de educaționale pentru predat diverse metode sau tehnici. Lumea, la ora actuală, barierele s-au prăbușit. Lumea, în sfârșit, începe și mai ales diaspora, poate, sau românii din România, poate că de ambele părți, oamenii încep să înțeleagă că, deși ai plecat, poți să ajuți în continuare acasă și poți să participi. Și cel mai bun mijloc de a participa la ora aceasta, cel mai facil mijloc de a ajuta și de a participa este cel financiar.
Sigur că, da, rezultatele trebuie să se arate și trebuie în primul rând să construim și să realizăm acest circle of trust. Deci trebuie să ajungem să avem încredere unii în ceilalți. Eu sunt bucuros, sunt fericit, chiar am înțeles, am conștientizat puterea lui împreună, asta chiar și la distanță, și sper din suflet că criza asta ne va crea deprinderi bune, deprinderi pozitive, pentru că asta e ideea cu deprinderile, că trebuie să dureze puțin ca să ne intre sub piele și cred că 4 luni de zile o să fie suficient ca noi să avem și în mental și la nivel de subconștient deprinderi frumoase și colaborări din asta la distanță. Criza cu siguranță a scos cei mai buni din oameni, deși am văzut și din ăștia în care a amplificat răul, dar, cum zicea Cristi, ne uităm doar la soluții, la lucruri pozitive. Așa că, iată, voi, oameni minunați, v-am cunoscut și cu siguranță că o să facem lucruri frumoase și după. Vă mulțumesc și putere să aveți și keep safe. Mi-a făcut o plăcere extraordinară să aud că lumea în continuare are speranță pentru a depăși aceste momente grele și dificile, dar uite că cu fiecare contribuție, cu fiecare pas, efort din partea noastră, chiar și fiind acasă, putem face câte ceva bun. Și dacă cunoașteți sau aveți alte inițiative care merită să fie în vizorul publicului și în atenția diasporei, ne puteți scrie la contact@foranamerica.com și vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru dedicația voastră și că ați avut timp să discutăm în această seară. Am avut o onoare să discutăm cu Cristi Danilet, Hâncu Igor și Mihai Lehene, doamnelor și domnilor, cititorii noștri dragi, toți care ne urmăresc pe platforma Foran America. Vă dorim să fiți cât mai în siguranță, să donați pentru aceste inițiative minunate în Republica Moldova și în România și vă așteptăm și cu alte ediții și oameni speciali. Toate bune!